Aparținătorii pacienților care ajung în unitatea de primiri urgențe pot primi informații de la cadrele medicale prin numărul de telefon pe care îl primesc atunci când pacientul se prezintă în unitatea de primiri urgențe. Acest număr de telefon îl vor primi în triajul unității noastre și vor putea primi informații acolo unde sunt aparținători. Dacă pacientul vine neînsoțit în unitatea de primiri urgențe, aparținătorii pot intra în posesia acestui număr de pe site-ul unității noastre sau eu, în calitate de asistent social, acolo unde cadrele medicale au nevoie să comunice cu membrii familiei, identific aparținătorii, fie cu primăriile de domiciliu, fie prin dispeceratul 112, acolo de unde putem primi numerele de telefon de la care s-au făcut solicitările. Eu voi oferi informații în intervalul oral 8-15, de luni până vineri, după orele 15. Acest telefon este la asistentul șef de tură, care va răspunde la telefon și va oferi informații atunci când este nevoie și pe perioada weekendurilor și sărbătorilor legale.